Sunt Florin Bloj, sunt medic specialist în radiologie intervențională. Afecțiunile musculoscheletale sunt o afecțiune foarte frecvent întâlnită atât la persoane tinere cât și la vârstnici. Acestea au ca simptom prevalent durerea și sunt o sursă mare de dizabilitate. Astăzi vom vorbi despre noile proceduri de radiologie intervențională în tratamentul durerilor în gonartroză. Gonartroza este o afecțiune degenerativă a articulației genunchiului care se însoțește de o durere foarte intensă. Ea are mai multe stadii. Stadiul incipient este tratat cu medicamente analgezice sau antiinflamatoare nesteroidice. Cazurile medii sunt multe dintre ele care nu mai reacționează la tratamentul peroral, iar cazurile severe sunt tratate cu artroplastie, adică înlocuirea articulațiilor. În cazul gonartrozei, s-a demonstrat că țesuturile din jurul articulației suferă un proces de angiogeneză, adică apariția unor noi vase care duc la formarea unor filamente nervoase nemielinizate, acestea nemai reacționând la medicamentele analgezice. Radiologia intervențională se adresează exact acestor vase. Prin embolizarea lor, adică prin înfundarea acestor vase, se reduce durerea semnificativ la nivelul articulației. Noi nu ne adresăm articulației în principal, ci doar țesuturilor din jurul articulației care sunt responsabile de întreținerea durerii. Pacienții care prezintă dureri de repaus, dureri în timpul somnului, dureri spontane sau care nu reacționează la tratamentele antiinflamatoare sau analgezice sunt considerați pacienți eligibili pentru această procedură de radiologie intervențională. La fel sunt pacienți care prezintă diverse comorbidități, care oarecum sunt limitați pentru a face procedura de artroplastie, adică de înlocuirea articulației din cauza trombembolismelor pulmonare antecedente, din cauza trombozei venoase profunde, din cauza vârstei, din cauza altor comorbidități, care nu au o altă alternativă terapeutică. În general, pacienții cu forme medii până la severe sunt eligibili pentru acest tip de procedură. Tehnicile de radiologie intervențională fac posibilă reducerea durerii prin închiderea acestor vase cu ajutorul unor particule amorfe care nu circulă prin organism și pur și simplu stopează fluxul de sânge la nivelul acestor vase de neoformație. Procedura este foarte simplă, se efectuează în anestezie locală. Abordul este la nivelul arterei brachiale, deci la nivelul plicii cotului și cu ajutorul unor ghiduri speciale și catetere subțiri de 1 mm se ajunge la nivelul genunchiului, la bilateral, la ambii genunchi, se identifică zonele responsabile de durere prin injectarea substanței de contrast și acolo se injectează particule cu diametru de 75 până la 100 de microni, care au un rol pur mecanic, și anume de a opri aportul de sânge la acest nivel. Efectul este imediat. Procedura minim-invazivă de tratare a durerilor în gonartroză este lipsită de durere, este efectuată în anestezie locală. Pacientul nu are niciun disconfort, durează aproximativ o oră, iar recuperarea postoperatorie este imediată. Pacientul poate să umble, pacientul stă internat în spital doar de pe o zi pe alta și durerea dispare imediat după operație. Studiile efectuate pe parcursul a 20 de luni arată că rezultatul se îmbunătățește constant de la o lună la alta și în acest fel pacientul devine mai mobil, nu mai este imobilizat la pat, nu mai este mai puțin activ, lucru care îl poate introduce într-un cerc vicios. Fiind puțin activ, poate câștiga în greutate, câștigând în greutate devine supraponderal, care din nou pune o presiune și mai mare asupra articulației. Îndepărtând durerea, lucrurile astea dispar. Astfel, pacienții cu gonartroză au fost evaluați pe o scală WOMAC, Western Ontario and McMaster University Osteoarthritis Index, o scară care este formată din 3 subscale, care evaluează durerea, rigiditatea și funcționalitatea articulației. Scara este de la 1 la 24. Inițial, înainte de operație, pacienții erau clasificați undeva pe la 14-15. La o lună postoperator, pacienții ajungeau la 3 și la 4 luni chiar la 1, ceea ce înseamnă că durerea dispărea complet. Durerea dispărând, se reia funcționalitatea normală a articulației.
Experiența noastră arată o rată de succes de 100%. Pacienții au fost urmăriți, avem mai mult de 6 luni, 8 luni de la procedură. Durerea nu apare din nou și sunt, pe măsură ce trece timpul, tot mai bine. Evident, această procedură nu exclude artroplastia, adică înlocuirea articulației, dar poate întârzia acest proces sau poate să se adreseze persoanelor care nu sunt eligibile pentru această procedură. Ori au alte comorbidități, ori au un risc anestezic major, ori au un episod de tromboză venoasă profundă sau tromboembolism și asta este un criteriu de excludere pentru o operație majoră, cum este cea de înlocuire a articulației. Pacientul trebuie să se prezinte la medic când durerea nu mai cedează la analgezice sau la antiinflamatorii sau există durere de repaus, adică pacientul stă în pat și pur și simplu durerea nu-i mai trece. Se vede o roșeață la nivelul articulației. Roșeața de la nivelul articulației este un indicator pentru vasele de neoformație de la nivelul genunchiului sau din zona teritoriului inflamat. Durerea de repaus este simptomul care trebuie să ne alarmeze. Când vedem că durerea nu mai cedează la antiinflamatoare topice sau unguente, antiinflamatoare peroral sau analgezice, trebuie să ne prezentăm la medic pentru un diagnostic corect și pentru tratament.